Capra care a mâncat temele și orice altceva. Odată, într-o dimineață însorită de luni, elevii școlii primare Hilltop bâzâiau de entuziasm. Astăzi a fost aduceți un animal de companie la școală. Toată lumea și-a adus prietenii blăniți, cu pene sau solzoase, câini, pisici, papagalii, chiar și o țestoasă somnoroasă pe nume Snappy. Dar apoi a venit Billy, băiatul obraznic de fermă din clasa 3B, care conduce o capră. Fă cunoștință cu Gary. Billy zâmbi mândru. Capra Gary a clipit și-a clătinat barba minusculă și-a scos un mi. Toată lumea a râs până când Gary a măcinat permisiunea lui Billy. Hopa, i-a mormăit Billy, e un pic. Gustativ, prima oprire, sala de clasă. Domnișoara Tilly zâm nervoasă. Hai să ne așezăm cu toții și... Stai, unde este creta? A behăit Gary, lingându-și buzele. Tava cu crete era goală, iar gura lui era albă ca praf. Apoi s-a întors și a început să ciugulească colțul tablei. Gary, nu! Strigă Billy. A doua oprire, timpul de citire. În timp ce copiii își deschideau caietele cu teme, Gary a trecut în galop pe lângă ei ca o tornadă înfometată. Mâncăr, mâncă, mănâncă, mâncând sarcinile tuturor. Gary mi-a mâncat cuvintele de ortografie. Strigă Emma. Mi-a amestecat temele de matematică. Strigă Rohan. Domnișoara Tilicni. Gary, nu poți doar să mănânci. Educație. Gary Clit. Traducere. Prea târziu. În sfârșit, biroul directorului. Domnul Sternley își potrivi ochelarii. Tinere, capra ta a mâncat proprietatea școlii. Acest lucru este inacceptabil. Gary stătea politicos lângă Billy, arătând cât de nevinovat ar putea fi o capră. Dar deodată, sus! Gary a sărit în sus și a smuls ceva neclar din capul directorului. Toată lumea a înghețat. Gary behăi mândru, mestecând. Peruca directorului. Gary, Billy a plâns. Domnul Sternley și-a acoperit capul și a gemut. Dar chiar atunci, Gary a eructat o sculptură perfectă din hârtie a alfabetului. Domnișoara Tilly Clit. Ei bine, presupun că a absorbit totul. Copiii au hohot de râs. Morala povestirii. Nu aduceți o capră la școală decât dacă doriți să mănânce fiecare materie. Puncline. Nu am studiat, dar am digerat totul.